Ok, deci salutare tuturor, mă bine m-am găsit la un nou episod. Acesta sunt eu. Da, nu sunt. Deci, nu. Așa. Salutare tuturor, mă bine m-am găsit la un nou episod. Acest episod va fi Minecraft pe... Ce mă Minecraft pe, mă? Nu e niciun Minecraft pe, e Minecraft pe calculator, pe PC. Și da, jucăm pe mc.hadu. Și jucăm Skyward Solo. Să începem! Ok. Scuze-mă dacă se vede chiar așa, dar asta, n-am ce face. Da. Și vă rog să dați un like, pentru că mă chinui foarte mult să postez în fiecare zi în această vacanță de vară. Eu o să mă chinui foarte mult să postez episoade, să le editez, etc. mrc. What the fuck? Ok, mai e o secundă și pac! Ok. Asta a fost puțin cam ciudat. Și am uitat să vă zic, să vă și abonați la canalul meu. What? Ah, este aici. Nu știu harta, pe bune. Unde sunt chesturile? În fine, iau mâncare de la vecinul. Vă rog să vă abonați la mine, pentru că eu mă chinui destul de mult să filmez. Și îmi pare rău dacă nu prea joc cum trebuie, dar asta e, sunt puțin cam nubuleț. Unde-s mă chesturile? Ah, jos. Nu știam. Uite unul, doar unul. Sper că mă auziți, că eu nu știu dacă mă auziți. Mi-am luat un microfon nou, pentru că da, mă auzeam ca... Și da, acum nu vine nimeni. Aia acolo e mijlocul. O, da, nu-mi place casa asta, hai sus. Sau e ceva aici? Nu-mi place mapa. E cam urâtă. Și da, o să mai... Uite bă, chest! O să postez episoade în fiecare zi și o să începem o serie, băieți, o serie! Ăsta e protection, tot la fel. Băieți, o să începem o serie și așa serie o să se numească Minionii YouTube-ului. Este un Factions pe care eu împreună cu Light Andrei Itru o să facem un survival și da, cred că o să facem peste 50 de episoade. Și vă rog, acel Factions, la Minionii YouTube-ului, peste niște minioni, avem puțini abonați. Văd acolo. Bă! Woolcraft! Mamă! Ce chestie cicătim, pac! Ce porcărie! Sper că vedeți bine ecranul. Și hai să mai jucăm. Ok. Skywars. Ok. Văd că se vede destul de bine. Sper că nu e lag sau altceva. În fine.
Vedeți acolo puțin cam pe jos sau sus, nu știu dacă vedeți, puțin din OBS, dar n-am ce zici. Mă chinui să fac setările la OBS. Jocul începe în 3, 2, 1, gata. Nu. Erau... Ce? De ce sar așa? Doamne. Păi dacă așa sar, ajung în mijloc. Stai așa puțin să mă duc până la vecinul să iau niște... Bă, dar se vedea un chest, dar nu știu unde e. Nu, nu, Uite un chest aici. Văd două ender pearl-uri. Ce? Așa. Mi pare că nu găsesc nimic aici. Ce-am zis? Bine, hai să stăm aici. Așa. Aici. Buți, altceva, nu am nimica. Unde e următorul chest? Chest! Au. Mai rămas doar 4 ajutor. Gălată cu apă. Merge și pe aici pe jos? Ok. Nimica nu e aici jos. Wow! Cât de jos, bă, mai vrei? Aici ai un chest. Ok. Haide. Așa? Am luat? Ok, am mai rămas doar numai noi 3. Mă scuzați ce ați ascultat. Ați ascultat de mai devreme, dar a venit cineva la mine în cameră și m-a deranjat, să zic așa. Protection-ul, astea și 3 golden apple-uri. În mijloc nu știu dacă avem cum să mergem. Ce nu v-a fost ăla de lângă? A sărit. Gata. A luat aici ceva. Păi eu nu-l văd pe ăla la mine acolo. Și cum să sare? Zici și mie că n-are. Poate el a violat. Mamă, deci dacă rămâne 1v1, mă bat, mă omor, eu cu altul nu are, zice. Chestul de jos poate era la cine știe. Da, l-a luat și uite tot asta cu șarne sună. Ia cât de damage la asta? 7, iar asta 6. Nu! Unde ăsta?
Băieți, dă Doamne să putem în mijloc, Doamne, noi ăștia mă enervează. În mijloc! Te rog! Da. Cred că nu e nimeni în mijloc. Claudiu Team. Nu mai am blocuri. Care folosesc asta? Bravo! Da! Ok. Unde e urâta asta? Ok. Bă, dar ea e bună, iar ăsta e full diamant. Da. Era în mijloc. Cum de unde știam eu că era în mijloc? Dăm slash. Nu dau niciun slash. Folosesc chestia asta și mai jucăm încă 2 runde. 4 runde mai mereu. Marele skin al meu. Ce am rămas de programul ăsta? Fac duș, bă! Ok, Christmas works! Teodor a intrat! Unu! Da. Ne punem yellow lampa. Am ieșit. Băiat skin, cu skin la fel ca al meu. Băiat skin. Ce? Toby Craft. Stai. Toby Craft. Ok, hai, că poate ne bătem cu Toby Craft. Hai, skinul meu. Aoleu, am pus slash. Toby, ai skinul meu. Gold jump. Hup. Ok, este unul și ceva, dar în fine, când postez eu. Pentru că de ce nu să fie unul? Când mă chinui eu să postez și bârbă puțin, să mă uit! Stați că nu trebuie să aflați voi ceva. Așa,
Uite-l pe ăla. Bă, dar nimeni nu e online. Skype. Și da, cine vrea să spun. Cine vrea să spună în să-mi spune în comentarii Skype-ul lor ca să îi bag pe Skype, ca să vorbim, să îmi dați niște jocuri pe care eu să le joc și să vă placă vouă și să dați și like acolo. Ok, medieval nu știu cum, viță! Ce faci, viță, miț? În 15 secunde, 10 secunde. Ok, eu votez pentru, votează tipuri de chesturi. Chest insane, da, chest insane. Uite, ce e asta, bă? Chest insane, bă? Ce e asta, bă, chest insane, bă? Asta e un The Bridges, bă! S-au furat mapa de la The Bridges. Unde e celălalt? Chest. Tot. Păi ceva mai mare. Spate cu tremurul din 77. Da, e de la muzică. Bă. Nu știu unde e. Tot armat. A, și mai e unul sus acolo. Faci să urc la tine? Ce-s astea, mă? Nici măcar armură nu e. Ăsta e joc nașpa, ăsta e să obțin video, da. Bă, am mai rămas numai noi doi. 1W1. Help. Help. Poate câștig. Te rog, Mix, te rog. Te rog. Ok, am ajuns aici. Să avea mână. El avea 3 chesturi. Hai, bă. Ce? Ah. Cu noroc. Da, bă, cu noroc. Cu noroc, dar vai ce mai noroc. Mix, hai, vino la tata. Da, mă, el s-a dus în mijloc. Unde lui tata Teodor nu-i place.
plac. Bă, ăsta nici măcar n-a luat asta. Aoleu, mă scuzați ce auziți voi pe fundal. Cred că-l văd. Ba, uite, bă! Uite-l, bă, paripiară de argint. Pulă. Ce, mă? Da, mă, am 4 ouă, dar la numărul 4. Vrei să-ți arăt și eu că am etică. Dar nu mai văd. Stai că așa văd mai bine. Nu-l văd! Nu știu unde. Am ceva aici? Vai de capul meu! Și uite, dacă mă apropii, vine la mine și mă ia cu ceva, cu lama. Hopa. Ultima rundă, băieți. Hai. Ezra, nu știu că... Hai să votăm și noi. Ce, bă? Jump. Ce sturope? Din nou? Ce stope? Ope! Îi operă chestul ăsta. Îi ope. Și dacă e ope, mă fac full diamant. Doamne, să mă fac full diamant. Nu sunt full diamant. Și acum ce mă fac? Și nu vreau să te fac. M-am lăsat de alcool. Bă, eu m-am lăsat de alcool. Nu, de ce am murit? Am fost n-am câștigat niciun meci. Vă rog să dați like la acest episod. Dacă dați dislike, mă șterg contul de pe YouTube. Ok, cam atât a fost și pentru acest episod. Vă rog, dați un like și un share și subscribe. Pa!